fată. Sunt viril. Nasol. Viril nasol. Ia uite-l pe Ciuvică. Vorbește de securiști, de-ai lui Băsescu. Bă, Băsescu, de ce ai securiști? Riști să ai securiști. Băi, ce întuneric aici. Cum pula mea să dăm și noi luminozitatea mai mare? Nu merge. Nu merge, Băsescu. Bă, securiști. Unde pula mea e aia? Ia. Da. Ia. Ia uite. Ciurică, ia uite. Ciurică original. Te-am dat cu zoom. E monstruoasă, ia uite. Bă, e monstruoasă. E un fel de pulă mare. De ce ai pula mare? De ce ești monstruoasă? Nu fi monstruoasă, Maior. Două dracului de trebuie, eu știu ce zice Ciuvică. Nu-i mai convine. A zis că nu-i mai convine, că a început din ianuarie. Și stăm pe întuneric. Ia-o, Sponta. S-a dat și ăla la securist. S-a dat Ponta la securist. De ce s-a dat Ponta la securist? Băi, nu știu cum să dau luminozitatea la rapanul asta. Băi, fetile. Ia uite, fetile, pul. Stăm pe Bahaus. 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 Wind of Cannes. Băsescu. Wind of Cannes. Scorpions Băsescu.